Și cel mai nou duet din muzică. Sunt amândoi celebri, amândoi din Constanța și o să ne cânte despre Shining Heart. Așa că haideți să primim cu aplauze pe Andreea Bănică și pe Laurențiu Duță, care vin cu videoclipul în premieră. Bine ați venit! Hello! Bine v-am găsit! Mă bucur să vă văd! Te pup! Haideți mai în față să vă vadă telespectatorii. Ce faceți? În afară de faptul că aveți o super piesă. Bine. Mulțumim frumos, a venit primăvara și afară și în sufletele noastre. Am văzut după titlu. Da, și piesa asta e o piesă care chiar aduce primăvara. Da, în are o sufletele atmosferă noastre a venit mai devreme primăvara, pentru că noi am făcut de ceva timp această melodie împreună. Și ați avut timp să filmați și videoclipul. Ne-am cam chinuit și l-am făcut foarte repede, pentru că piesa a urcat foarte mult în topuri și a trebuit să ne grăbim să scoatem acest videoclip. Ați fost protagoniști în videoclip. Cred că se întâmpla o poveste de iubire între voi. Noi am fost povestitorii. Aha. Sincer, nu avem niciun cadru împreună, dar am fost povestitorii. Actorii au fost doi tineri foarte frumoși, Cosmina și Gilberto. Care și-au făcut treaba bine. Așa e. Mie nu cred că mi-ar fi ieșit. Ei, nu, eu cred că ți-ar fi ieșit. Nu s-au sărutat decât câteva ore, Bine, ca să prindă cele mai bune cadre. cel mai greu în cazul În nostru. continuu, da, așa este. I-am lăsat Nu cred pe că s-ar ei. fi supărat Lucian. Nu, Da, soția ta? nici ea cred. Am un mic semn de întrebare aici. Și ținând cont de faptul că cred că vă cunoașteți de când erați aproape mici, nu se punea problema de altceva decât o prietenie. Este o relație de prietenie foarte frumoasă între noi. Sunt foarte mulți ani de când timp colaborăm și ne știm de foarte mulți ani. Da, Și cred că peste 10 ani. și pot să spun că Laurențiu este compozitorul meu preferat, producătorul meu preferat. Andreea, mai multe despre relația voastră de prietenie, de colaborare o să povestim după ce vedem videoclipul și după ce ascultăm și piesa. Îi invit în Eu mă scenă și pe pregătesc. colaboratorii voștri. Ok.